de la... Acolo în spate toate cărțile pe care le-am citit noi. Dar pune-te la loc, am pornit filmarea. Ia cât e ceasul? 17:53, hai. Asta înseamnă până pe la și 20. După aia punem pauză. Lăsăm un pic să se răcească. Hai, filmăm din nou. Stă? Da. Mă uitam să nu atingă prea mult masa, că dacă se mai mișcă masa, el să nu se miște. Acum trebuie să mă uit în sus? Nu putem să uităm unul la altul. Nu trebuie scris la cadru. las cu mieră, bă! Hai să cum, ia-ți pahar repede, ai apă acolo. Hai în pula mea că se duc minutele. Cade lumina! Profesionalism. Nu, vreau să văd scrum. Și tu așa vrei să devii faimos, mă. Da, țigări ai? Da. Parcă când te duceam la magazin să luai țigări. Te luai și o bericică, după aia Mă puteai găseam să lăsa camera pornită, dar lasă așa. Fă-ți tu acolo. Ce intro vrei să fac? Am zis că vorbim despre Gate. Dar salut, ești tu fan. Și pe cine salut? Bă, dar chiar știi cum mă simt la videoclipul Bună, ăsta? Mihai! Bă, mai țin mă de la Codin când a făcut episodul ăla, citea ceva din inbox de la fani Da. și la unul care și-a scris jurnalul. Așa cu... Și așa nu se uită nimeni. nimeni. Puteți să ne punem parolele în ca să ne uităm. Care e problema? Azi că vorbim de Gate. Așa ai zis. Așa am hotărât, nu? Da, așa ai hotărât. Bun, despre ce e Gate? Hai, spune. Deci e Japonia din zilele noastre. Da. Și deschide un portal ceva Gate. Da. Arată ca o structură de aia greacă. Ca Da, un templu. nu un portal de așa, Nu cum contează place foarte mie mult asta. fantasy. Că... Nu contează deloc. Și... Foarte un detaliu frumos, că Ce? nu au pus așa un portal cu culori. Da, Și e clădirea aia prin care treci. Adaugă un pic la atmosferă. Că nu e ceva ca în Stargate, știi, deschide așa o poartă. Da, Stargate. nu. Și am să te uiți fătute în gură. Și se deschide poarta asta și oamenii de acolo sunt atacați de niște, nu erau japonezi, erau nu, o lume, vin niște soldați dintr-o lume medievală, tot așa fantasy, cum era Overworld. Și cam asta e premiza, se deschide o poartă și vin niște băieți medievali și încep să măcerească oameni. Dar numai o singură dată intră în oraș acolo. Că după aia... După aia vin japonezii pe partea aia. După aia vin japonezii și ei vin cu tancurile. Vizită Japonia înainte să te vizitezi ea pe tine. Mhm. Bun, deci e un isekai. Dar un detaliu diferit față de multe alte isekai-uri e că chiar dacă e o lume nouă, gen, poți să mergi între ele. Da, Adică nu doar s-au dus acolo și acum... Și nu s-au dus acolo și sunt cei mai puternici oameni din lumea aia, cum e clasic în căcaturile astea. Că chiar au venit aia în coadă câteva ore, că nu s-au dus numai ei în partea aia. Da, dar parcă soldații au venit o singură dată în lumea lor, nu? Ăia medievale. Atunci când au atacat prima oară, dar după aia au trimis... După aia a trimis delegații de reluat ceva. Da. Deci au venit și ei atunci și parcă au mai venit vreo 2 ori, nu mai știu. Da, doar delegații, nu... Da, delegații, așa, după că aia. au venit ăia cu arcurile și pe aia au trimis ea tancurile și cam asta a fost. Bine, e și cu magie și cu din astea, nu că nu le merg foarte bine. Are băiatul la RPG, nu mai contează ce e. Și pe de altă parte e foarte realist, adică ce animal avem noi care să supraviețuiesc cu un RPG? Până și într-un elefant, dacă tragi cu un calibru mai mare, cam gata elefant. Da. Dar era amuzant cum a început, că s-a deschis portalul ăsta când personajul principal voia să ducă la... La o convenție. La o convenție de asta, de... Nu știu dacă ați observat, e un otaku. Da, nu o să vă dați seama. E foarte subtil, dar vedeți că personajul principal e un otaku. E destul de subtil faza cu ăsta. Adică, dacă nu ești atent, nici nu dai seama că el voia să ducă acolo, la convenția aia. Da. Băi, mesajul principal e așa drăguț, mă, că ăsta chiar e o caricatură. Dar e drăguț, mă. E drăguț. Ce mi-a plăcut la el e că deși de cele mai multe ori are... Că asta e chestia, că el are aura aia de incompetent. Dar el a făcut lucruri. Da, a făcut lucruri. Chiar... De cursul serii, că au fost 2 faze. Una în primul sezon și una în al doilea sezon. Atunci când în primul sezon parcă era aia cu sora lui Leila. Când era la școala aia de magie, mă. Nu știu când... Era în al doilea? În al doilea sezon. Nu mai știu în primul sezon era faza aia când... Îți dau 2 sezoane.
Din nefericire. 12 episoade fiecare, 24 de episoade în total, destul de scurt. Hai să zic și o notă. Dă-i o notă lui Gate. Gate. Da, hai să te aud. Hai. Spune. Hai. Bă, deci a fost o animație bună, personaje drăguți, e cute, totul. 8,45. 8,44. Cât de specific. 8 moartea lui Hitler. A, da, ce pușcă? 44. Sau a fost în 45. Bine, teoretic a fost prin 86 în Argentina. În Argentina, a fost în Argentina cu insulă cu Tupac și mai fost. Băi, SCP-ul ăla cu Tupac, cât de bun poți. Vorbea de gay. Tace pula. Mai e ceva de zis de... Înainte să intrăm în spoilere cum trebuie sau... Deci un isekai bun, un pic harem, dar nu chiar... Dacă nu vă spun că dau fumul în voi. Da, stai spune dacă nu s-a aplicat prea tare camera. Vezi că e jumate în cadru, dă-te mai încolo. Așa. Nu mă văd funny? Dar zici că vrei să fii faimos, hai că dau așa, că eu și așa stau mai spre tine. Că mă atragi cu gravitatea ta că ești gras. Eu am nevoie de mult spațiu să mă desfășor. Nu sunt mai scenei. Da, tu dai din mâini, da, nu stai. Scenete la liceu, că la sărbare. Da, Thomas, ce nu eu cu 12 ani în cur, nu? Ce ai 12 în cur? Ai zis că nu mai spui de asta. Așa. Fă că tremură camera. Tot Dumnezeu tehnologie acum. Stai la mătinsă. Cred că e suflată spre aia. Hai mă, dau acolo. Uite că ce tremură camera. Asta cât mai mult trebuie să asculte. Așa, deci ziceam. Deci ce a fost stresat, ok, deschide portalul, așa ăștia trimite armata, asta e ideea. Asta e din primul Dar episod oricum. nu e că trimite ăștia armata și sunt niște sălbate și omoară țăranii aia, vai de neajutorat și vai de capul lor. Trimite armata cu ideea de a... Bă, stabilim o bază, vedem de a care-i stabili treaba. o bază și de a întâlni niște relații diplomatice cu popoare de acolo. E Japonia după cel de-al doilea război mondial, adică mai puține crime de război și Da, genocid. nu, deci Japonia ok, când chiar e ok. Japonia după alea 2 bombe, deci... Asta e o parte dintre... Asta e o parte din ce a fost criticizat, cum e că verbul în română? Criticat. Criticat. O parte din ce a fost criticat apropo de seria asta, că zicea că e un pic propagandă. Și, bă, un pic e. Că adică GDF-ul parcă prea băieți buni, știi ce? Japanese Defense Force. Bă, sunt și băieți buni, că îmi imaginez că totuși au niște ordine și bănuiesc că armata japoneză e mult mai pus la punct decât armatele din Europa de Est. Asta da, adică știți că niște roboți cură. Adică, bă, și-au primit ordine să nu omoare, să nu măcerească, să nu facă rahatul pe acolo și chiar nu fac. Da. Vor să vadă ce e cu lumea aia, că imaginați așa, deschide un portal, acum să fie cu lume. Ce pușcă mea face acolo? E destul de multă politică după aia, că e predominant vorba de resurse, că toată lumea e la modul, pentru ei toată lumea e ca atunci când s-au descris porțile la imperiile, cum era aia? La ce imperii? Hai că ai învățat la BAC, motivul pe care a început al doilea război mondial sau primul. Împărțirea și reîmpărțirea, imperiile coloniale. Ești pe acolo, da, aia e prima. Era primul. La prima. Că cam așa era acum, la modul toată lumea se bătea cine prinde o colonie nouă să facă rost de petrol. Da, că plus se bagă și cu America, cu Rusia, cu așa. Dar e o politică bună. Da, au fost... Nu e ceva plictisitor să stai să nu pricepi ce zic ea. Nu, e chiar o politică bună și combinată cu acțiuni destul de mult. Da. Unii oameni s-au plâns de asta, apropo de serie, dar nu e că e ceva rău, dar ei că se așteptau la altceva. Că se așteptau la o luptă mai dreaptă între... tancuri și băieți cu arcuri. Nu știu la ce se așteptau. Da, adică... Păi nu, de asta și ataca Mussolini niște țări din Africa. Da. Noi avem tancuri, avem o populație care încă se mai apără cu săgeți. Acolo mergem. Teoretic au și magie, dar nu le-a prins foarte bine. Adică este, dar nu e foarte utilă pentru cetățeanul de rând. Dacă aveau o armată de Leila și trimiteau cum se bătea atunci cu dragon, era o chestie, dar așa cum erau băieții pe acolo, nu i-a ajutat foarte mult. Că nu e așa o lume fantasy dus la extrem cu elfi peste tot și dragoni și magie și necromancer sau... E suficient de subtil încât să fie ok. Da, spre deosebire de Overlord, chiar magia e mult mai... E foarte așa într-o parte. E ca un skill într-o lume normală. Știi, ca ăștia care sunt muzicieni sau ceva. Adică nu sunt pe toate drumurile. Știi muzicieni. Da, dar nu câți mai sunt pe aici. Adică, bine, nu mai sunt. Înțelegi ce vreau să zic. Da. Sau băieți care știu să fac prestidigitație foarte bună. Dragui.
Aia cu cărțile. E bătaie, e acțiune, multe scene sunt făcute destul de bine și la fel ca în ăla din Overlord, multe au greutate în spatele lor, dar are și se bazează destul de mult și pe partea asta de politică. Intră în multe detalii bune. Care este acum de bătaie și că e foarte bună și contribuie, uite, poți să zici că contribuie la imaginea soldatului japonez, cât de disciplinat ar fi el ca să, merge să zicem ideea asta de propagandă sau așa. Când ăla se bătea cu dragonul și a verificat întâi în spate, dacă nu e cineva ca să-mi dea... Ba, e de bun simț. Da, dar totuși și-a păstrat ce-a învățat. La fel ca personajul principal Itami, majoritatea soldaților au fost așa arătați un pic goofy, știi? Cum erau și ăla cu jetul care s-a bătut cu dragonul. Cum zice la faza aia, ce a făcut? Chicken. A jucat Chicken cu dragonul. Da, jocul găinii. Au fost multe faze de genul ăsta la care, de ce ai făcut asta? Bă, dar parcă ăștia cei mai goofy sunt personaje principale, care sunt făcuți să fie drăguți, care sunt ăștia erau serioși, ofițerii, ăștia superiori în mare parte, da, dar erau... Băiatul cu jetul nu era dintre personajele principale, era și el pe acolo. Și ministrul ăla care s-a întâlnit când s-au întors în Japonia, care a dat manga-urile alea. Și ăla era destul de goofy, adică nu neapărat goofy, pur și simplu un om așa acolo, care o fi el într-o funcție foarte importantă, dar încă a rămas om. Dar Itami mi-a plăcut foarte mult la Itami că deși are aura asta, că asta e chestia, că el are o aură de incompetent, dar el face lucruri, băiatule. Că de acolo îmi porni că era faza aia la sfârșitul primului sezon, când s-a întâlnit cu tipa aia să-i dea cartea și în carte avea listuța aia cu ce-a făcut Itami în sezonul ăla și era, au făcut câteva chestii dacă stai să te gândești, știi? Mm-hmm. Și la fel și în al doilea când era în orașul ăla cu magie cu sora lui Leila, știi? Și la fel i-a explicat cam tot ce are și ce face? Bă, dar chiar mă, când tot descopereau ăștia că ăsta a fost Ranger, a fost Special Force, a fost... Ăsta, mă! Ăsta? Cam la fel au fost toate personajele, chiar dacă au fost un pic oameni, au fost competenți pe cea mai mare parte. Chiar și băiatul ăla cu The Chick Behind. Da, toți au fost competenți acolo, n-au... Dar că nu-mi imaginez tipa aia care își rupea baioneta mereu. Bă, tipa aia pe Close Combat, nu? Niște era tipa aia. Și a stricat mitralieră de vreo 3 ori. I-a bătut obrazul să-și dea ochelarii jos. O fost frumos toată secvența aia. Chiar a fost și asta făcut cu niște personaje foarte bune. Simpatic, ok, acțiune, este și dramă pe acolo, este ceva, sunt niște momente destul de serioase când chiar te enervezi, adică nu că te enervezi, că te frustrezi că se mai au pățit niște oameni în anumite lucruri, dar tot este presat așa și cu umor, mă rog, destul de mult umor. Ce vezi, clienți? Da, când apare aia got loliu. Da. I see a got loliu. You see a fucking what? Sau când uită radio în mașină porni și încep să cânte ca cretin. Băi. Dar totuși era tot oameni. Asta chiar mi-a plăcut când a venit Rambo acolo să bată la sclaveția de țărani. Erau niște băieți care erau destul de bine antrenați, dar că au rămas oameni cântau intro de la anime-uri. Sau toată faza aia cu ciopările, când băiatul ăla și-o dă cască jos că să nu iardă cu ele. Da. Bă, da, l-a gândit-o bine. L-a gândit foarte bine. Un pic de protecție la moștenitor. Pegasus de metal! Băi, a fost aia, băi, așa de clas. Bă, a fost și în Rengo faza asta, m-a încăcat pe mine, gândesc. Am văzut Rengo când au venit Lilieci, mă. Când au venit Lilieci și cântau ea la Granger. Cântau asta, mă. Cântau melodia asta clasică de elicopter. M-a încăcat pe mine. Rengo, recomandare, să vă uitați să desen animat, dar nu-i făcut pentru copii. N-avea niciun drept să fie cât de bun a fost. E un western pentru copii cu un cameleon. E cameleon? E cameleon, da, e un cameleon. Dar nu arată niciodată asta, adică nu se folosește de faptul că e un cameleon, nu? Contează! E un western pentru copii cu un cameleon și un șarpe cu un machine gun. N-a avut niciun drept să fie cât de bun a fost. Cine știe că face vocea actorului principal? Ioan cel Adânc. Johnny Depp.
Sau Johnny Depp. Așa, ce mai e despre Gate? Despre Gate, ce mai e? Faza cu haremul nu a fost pe față. Asta mi-a plăcut. Din nou, e un pic harem-ish, dar nu a fost ca în toate ele în care erau toate ele în limbă, după fără niciun motiv. Da, ai pot zici că sunt mai multe personaje feminine pe lângă care devin personaje principale, dar nu au treabă cu băiatul. Adică el ar putea să aibă treabă ca lumea cu el, dar el e prost. Cred că doar nu vrea să se bage. Da, ai văzut că fosta lui nevastă și toate celelalte, s-ar putea să... Pentru el s-ar putea fi mai complicat de atâta. Da, e mai pămpălău și așa de felul lui. Da, acum e făcut personajul în general. Adică nu... Bă, și numele Itami nu-ți inspiră putere sau ceva. Itami. Dudu. Hai. Dudu. Mami. Bă, mie mereu s-a părut numele ăsta când auzi Dudu să fie un băiat. Mami. Mami, fă-mi șnițele. Mami, mi-e foame. Scoală, mamă, că mi-e foame. Asta e că sunt multe personaje feminine, dar nu te distrag de la povestea principală. Nu o să vezi romanță multă sau cum trag de el. Nu interferează. Da, nu. Mai sunt momente drăguțe între ei așa, dar nimic să-ți strice povestea. Chiar... Pe de altă parte, băiatul ăla de care ziceam Digibro, care acum e Digi, cred că s-a făcut femeie, nu mai știu. mai complicat. Am impresia că și-a închis canalul, deci nu mai găsiți videoclipurile, dar dacă știți de el dinainte, sau dacă găsiți pe undeva arhivate, avea un videoclip că, bă, asta și ți-am zis de la început de la Gage, vă zic și vouă, a fost videoclipul ăla cu Digibro, în care timp de o oră sau două își bătea pula de primul episod de 20 de minute. Și la orice zicea era la modul, bă, da. Dar în continuare mi-a plăcut. Adică sunt multe lucruri de criticat apropo de serie, dar nu pasă. Și cum zicea și la un moment dat că, bă, probabil mulți oameni se uită pentru cute wifes. Și era, bă, da. Și? Sunt da, ok cu situația. Da, m-am uitat și la de astea. Era o categorie bună de anime, pentru mine are țâțe, atât. Te uită la DXD? Nu. Nu știi ce pierd, nu, băiatule. Da, dar n-apuc să fiu singur acasă să mă uit la ala. Așa, asta e adevărat. Bă, poți să-l vezi pe telefonul tu în colț, așa. Nu vreau să văd frumos așa. Pe ecran. Ne închidem aici și băgăm proiectorul. De ce ne închideți? Deschidem geamul, le tragem draperile, hai, uitați-vă. Uite, eu sunt. Asta chiar Gate combină multe... poate să atragă o gamă largă de fani de anime. Da. Ok, deci asta... Cu Isekau, așa că e ușor de digerat din punctul ăsta de vedere. Asta, adică da. dacă doar pun în tag-uri la videoclipul ăsta Isekai, s-ar putea să se uite cineva. Chestie medievală care medieval, fantasy. E ca lumea. Și după aia e și pentru military geeks, e și pentru oamenii care vor niște waifu drăguțe. O să pun pe ecran și poza aia pe care am făcut-o cu Rory în Minecraft. Nici eu nu știu pe aia. Aia, bă, ți-am arătat că am făcut-o în 4 hărți. Nu mă țin minte. Nu am telefon, să arăt după aia. Să obișnuiesc să-l am aici. Nu e telefonul, e o cameră foarte performantă, că avem buget mare. Da. Nu stă pe un trepied. Un trepied. Mi-am dat toți banii pe stucul ăsta. E un stativ, e pentru partituri. Da, e pentru partituri. Dacă vreți să o donați pentru trepied, noi să știți că primim. Asta ar fi acum să-ți faci Patreon, nu se uită nimeni, dar îi face Patreon. Bă, ăsta din ăștia care au făcut 2 videoclipuri și deja au tricouri. Că dacă cu asta vrei să-ți bați capul, asta faci. Să le spuneți cu ce vreți tricourile. Să facem. Bă, să facem cămăști. Bă, măști, că acum se vând bine măștile. Facem așa niște măști. Măști, dar cu fețele așa, în jos, știi, cu găile nu asta atâta. Aia să facem. Și bătaie de la poliție pe stradă. Nu știu. Nici mă nu-s frumos. Tu poate, dar eu... Așa... Ce s-a mai întâmplat? Ce s-a mai întâmplat? Ok, drăguț, frumos, dar chiar sunt niște personaje foarte enervante. Enervante sunt făcute să fie așa. Personaje negative, care chiar sunt niște personaje negative bune. Vrei să le vezi cum își iau bătaie. Da. Cum era în Game of Thrones, băiatul ăla, cum îl chema? Prințul ăla mic. Joffrey. Joffrey, pe ăla pe care vrea toată lumea să-l vadă mort. Adică
sunt făcute să fie așa, nu-i că Măi, știi. bă, dar știi, chiar l-ai comparat bine pe... Deci ar Nu-i fi... departe. E aproape același om. Băiatul, Prințul. prințul ăla, chiar ar fi Joffrey și iepurașul ăla, Complicat. da, Vedeți voi. e o iepuraică. Iepuraica ar fi Ramsay, că pe ăla chiar, Ramsay ăla care a torturat pe, fac, îmi scapă numele lui, ăla Greyjoy-ul. Ăla care i-a tăiat... Da, care i-a tăiat jucăria. Ok. Da. Ramsay ăla chiar a avut niște planuri bune, era diabolic, ăla murit fi ăla. iepurașul. Nu știu. Da, mânca de câini. Da, parcă mi-am Când gândit. era pus Sansa să mănânce câinii. E o comparație. Relația între ei doi nu e același, dar ca personaje, da, sunt. Da, ca personaj, mamă, și... Chiar asta că... Locul lor în poveste e cam același, una peste alta. Mhm. E foarte sunt un pic curios unde vreau să o ducă la final, știi? Că era secvența aia când plecau ei și Ok, sunt două și era sezoane. confuză ea așa. Da, ok, sunt două sezoane, dar finalul... la Mai sezonul merg vreo 2 6. Lejer, adică te pot duce mult. Dar finalul sezonului nu te lasă în aer. Da. Închide toate firele narrative le pornite. leagă așa un pic, poți să ai o idee cu final deschis, dar nu prea deschis, așa numai un pic crăpat. Nu a lăsat niciun fir narrativ indier. Ne-a atins. Le-au rezolvat pe toate. Da. Dar băi, merge o lejer 6 sezoni. Da, Că trebuie să mai facă. Că ar putea să meargă și pe o secvență de asta foarte formuleică. N-am citit manga, am citit o bucată, nu mi amintesc. Dar ar putea să meargă pe o modalitate foarte formuleică, că l-au pe Itami cu anturajul lui, care poate să-l bagi într-o mașină, tu te în partea aia și găsește lucrul la întâmplare. Da, să mai găsească în colume sau să găsească în colume, un sfat în partea aia. Da, sau un popor care este foarte pus pe război și chiar să fie bun. Competenți. Da, să fie competent și chiar să vezi niște ce vroiau să vadă de oamenii. dragon și armate de... Chiar să fie o problemă. Da. Adică ar putea să meargă în orice direcție. Dar nu te lasă... Cu toate, mă, că e atât de one-sided bătaia asta. Păi, e satisfying ca dracu, da. băiatul, e așa... Au făcut un lucru foarte... Măcelăriți toți, mă, acolo. Pegasus de metal! Da, ce a apărut avionul? Elicopterul? Da, era Și a elicopterul. venit Pegasus de metal. A venit Pegasus de metal! Dar nu înțeleg de ce a tradus cu calul zburător de fier. Pegasus, e Pegasus! E Pegasus! Tot nou anime, dacă vreți dublat. Da, nu găsești. Nu mă omorăți. Nu, că ai mei mă spânză, că mă la de dublat. Bă, mai bine tu ești la dublat decât să nu te uiți, știi? Adevărat. Mult mai bune să dublate. Decât nimic, da. E nimic și după aici e pe jos. Da, exact. Ce vreau să zic? Că deși militar vorbind au o superioritate fără nicio întrebare, tot au reușit să creeze conflict și probleme, știi? Da, chiar multe probleme puteți zice că sunt de natură politică. Păi da, politic predominant, dar erau și pe aici pe acolo probleme de informații, probleme de echipament. Da, că ăștia care au fost trimiși acolo cu un echipament mai vechi un pic, zic băieții ăia, în ideea că, poate trebuie să fugă de acolo sau ceva și să nu pară rău de echipament. Erau într-un loc nou și nu știau ce se întâmplă sau care sunt regulile. Ar trebui să discuți și la o perioadă destul de lungă și fără comunicație, când sateliți canci. Nu se știe ce era pe acolo, așa că i-a trimis așa la mod, bă, vă descărcați, băi. Vai, și... Că jumate din problemele de acolo erau rezolvate dacă aveau în spate un băiat un machine gun și încă un băiat în partea aia cu un stinger ceva, că erau mort tot. Că un machine gun pentru când vine vreo armată și un băiat cu stinger când vine dragonul, că nu are ce să facă. Și cam asta a fost, să aibă muniție băieții și distrați-vă. Salut băieții, duceți-vă. Băi, chiar mi-a plăcut foarte mult cum ai explicat toată faza cu portalul. Care? Când ai explicat ideea cu portalul, mă ți minte, mă? Asta e, mă, că e atât de subtilă și... Te-ai uitat fără mine la fază. Da, am uitat fără tine la fază. Eu m-am uitat de mult la asta. Nu, Liz. Chiar dacă m-am uitat de 3 ori. Uite, băi, deci ar putea să continue foarte mult cu sezonul, cu serialul de la... Se ducă în altă parte. Nu neapărat în altă parte, de la ideea cu portalul. Ok, la un moment dat, să nu vă sperați că nu vă explică cu portalul ce e. Trece foarte subtile prin ideea cum a apărut portalul și ce e cu el.
Și chiar poți să nici nu te gândești la faza asta, numai că îți pune o întrebare destul de mare cu portalul ăla. Nu mai ții minte ce se întâmplă cu el? Nu, dar vorbim oricum, trebuie să luăm o pauză. Da. Vorbim după aia. Dar e... Bă, da, hai să luăm o pauză să se răcească asta la trecut. Se oprește camera la jumătate de oră orice ar Da, fi. și poate Trebuie să oprești la un să moment nu dat. pierde din discuțiile noastre geniale. Să nu se oprească fără să știm. Vai, ce frumos ești. Filmez. Da, mă, nu. Este bine părut. Așa, deci mai avem ceva de zis de Gate? Am oprit camera și căutam ceva negativ de zis și n-avem. Ai zis că a fost un plot, cum îi zice, un plot point, nu așa zice. Subplot? Cred că un subplot în care partea cu politica era un pic trasă de păr și o durat un pic cam mult. Dar una peste alta nu a fost foarte rău. Că era acolo ca să creeze tensiune mai multă. Adică predominant a fost serial. Da, dar ce vrea să vă un ciopăr cum intră în băieție și face pilaf. You see that chopper over there? It's called a skipper. Why is that? Because when it flies, go... Steven Seagal, nu? Bă, dar căutați căcatul cu Steven Seagal, că așa, băi, dement omul ăla. Dar de chiar e dement. Da, e bolnav psihic băiatul. Nu e ca stand-up sau ceva care, băiatul e dement. Cum ziceam că are bătaie bun, mai este o tipă cu un personaj mișto făcut pe Close Combat. Să vedeți, mă, băte cu Steven Seagal. Sus, bă, băiatul, mai este acum când e general. Nu că el nu știe nimic, e foarte serios, dar bă, de ce ia o palmă și ca 7 pe lângă el, băi. Îi scap așa mâna, mă mult din greșeală. Ți-am arătat parcă faza aia, că stai așa și pe aia schimba mâna pe armă ca să vezi ce parte așa. Nu, mai din asta. Bă, și... Spre deosebire de Steven Seagal ăștia sunt competenți cu armele. Da. Mai știi că era băiatul ăla din Chopper care avea machine gun-ul? Aveam o mitralieră normală, știi, nu era de aia mounted, ca să mi s-a părut amurant. Că era acolo, aim is good, și își verifica gen toate punctele pe care trebuie să le faci. Că ținta e bună, ciclul e bun, arma e bună, nu strânge prea tare trăgace. Și spate era băiatul ăla cu machine gun. Și după aia era cadrul ăla de jos cu picau gloanțe și conectări din aia de la mașină și băiatul ăsta. Poc. Și după aia vii Chopper-ul la două care trag cu rachete în poartă. Bă, e o comparație. Băi, cred că s-a găsit chestii de spus negative, dar... Cum era băiatul ăla în Chopper cu grenada. Oh, nu, mi-a scăpat. Când trăcuț era ăla. Oh, nu. Măi, sincer, uite, ar fi mers să aibă mai multe sezoane deja și să fie mai mult. Da, să fie mai mult. încă vreo 5, asta e singurul lucru nașpa, că nu-i mai mult. Nu, ar fi mers să facă mai mult în ideea de a merge mai mult pe povestea unor personaje. Că, bă, personajele au o poveste foarte bună. Au niște ploturi bune, au niște backstory-uri foarte interesante. El a făcut blugi. Bă, drăguță, cute tipa, bă, la un moment dat e așa dramatic toată treaba cu ea, deci e... Și ăla nici măcar nu-i backstory, e ce s-a întâmplat. Da, e ce se întâmplă acolo. De ce se întâmplă după ce s-au întâlnit, îți dai seama ce backstory are? Cât are, 90 de ani? Da, ceva de genul, e nimic. Da, pentru te... Oh, nu, sunt prea tânăr, am tot 90 de ani. Da, mă, și când s-au dus, mă, acolo, s-au toți ăștia în Japonia și la conferința aia. Da, cât de bun a făcut toată conferința aia. Din nou, mă, cât de s-a de luat interviu și diplomație și politică, cât de șmecher a fost totul, mă. Băi, și, bă, da, două de bun. Da, mă, de interviu, cât de bun poate să fie. De data ar fi mers să meargă mult mai mult pe backstory-ul personajelor. Da, deci că nu a fost destul, asta e problema cu Gate. Mai vrem 5 sezoane. Da, cred că da. Băieți de la Gate, dacă ne auziți. Funny Gate au vorbit. Am hotărât, vrem mai mult. Cum era faza aia la marioneta aia, cum dracu chema? Randy, că era... Randy writes a novel. Da, numai ăla, restul nu. Da. Restul nu merită, dar ăla, Randy writes a novel foarte bun. Că era faza aia acolo, că o întrebat de ceva carte și eu zis una, I read half. Care e cel mai bun review la o carte, la modul, cum e cartea aia? Bă, am citit jumătate și m-a lăsat. Da, asta e fix opusul, mai vrem. Da, review nu s-a păscut, mai vrem. Că, la fel cum ziceam de Overlord și de toate astea, că cum e? Bă, m-am uitat de 3 ori la el. Lejer, așa de vară. Da. Să mă uiți așa de plictiseală, știi?
Uite, Rory a fost foarte interesant, l-aș fi vrut să văd mai mult. Și are vreo 90 de, 900 de ani după aia. Da, nu, cât, 960, 961. cât? Unu. 961 de ani are tipa aia. Uite că la un moment dat apare ceva din poveste, când stă la dragonul ăla, la Sorsa, Leia. cică. Da, că a trecut foarte lejer. Că din nou au venit băieții cu agheurile și au distrus un demon sau ce morți lui era, mă rog, au Nu, era trecut peste... Dragonașii. Da, Dragonașii, dar până și aia și-a luat trupa și de acolo când a văzut ce îi fac Cât de băieții. tare a fost faza aia că this is no ordinary man, he killed the dragon. Oh, yeah, who is this guy? Și ăla era acolo. Atunci a ieșit Goofy el. Cât de drăguț a fost, bă, dacă mă arătai, da, aia. Dacă nu era albastră. Ce de că albastru? Dacă era șopârlă, merge. Ba, scheliu pulii morților de șopârle, mă. Da, morților de șopârle. Să pun titlul și la asta morților de șopârle. Așa fără niciun motiv. Nici din care. O că l-am dat un pic mai încolo. Eu aproape, cred că nu mă văd jumătatea asta încolo. Da, e ok, să te vezi tu. Mersi. Hai, din părul ăla. Ia după mine. Ia. Uite, chiar asta chiar nu mi-a convenit la faza cu Rory. Când ar fi putut să intim mai mult în povestea ei, în 5 minute au venit băieții cu elicopterele și au stricat chestia. Da, Când? da, când eram numai la Dragon Sosa. atunci. Da, când a apărut Sosa, că era o chestie importantă și mai zicea ceva din viața ei, din povestea ei. Au trecut destul de repede. Adică ar fi mers o... Vreau acțiune. Da, dar și cât acțiune. E destul acțiune. Destul bătaie. Mor destul de mulți oameni. Explozii! Pegasul de metal! Pegasul de metal. Au dat hinturi, dar n-au intrat foarte mult în detaliu la... Cu Itami, sincer, m-a impresionat. Nu mă așteptam să vedem atât de mult din backstory-ul lui. Da, că a fost și Da. aia acolo. Da, Nu mă așteptam, bă, chiar nu. La Aia a fel- fost ceva interesant. Era un anime, nu mai știu care. Dar uite care e faza nasolă, că ok, nu știu dacă se mai pot reîntoarce la poveștile lor acum, că deja s-au dus destul de mult în poveste și ar fi deja tras de păr să apară niște personaje Backstory. din... Da. Da și nu, pentru că ar putea să facă gen episoade literalmente dedicate trecutului lor, știi, relativ. Dar nu vreau așa. Asta, da. A vrei doar el să stea într-o cameră să se apucă să povestească? Nu, dar acum, ok, Rory gata, nu mai ce să mai zici. El fa... Are 900 de ani! Ceva e de zis! Păi, dar pușca mea, deja parcă, ok, a venit un moment important. A fost o fază importantă cu sora sa. Și au venit băieții cu elicopterele și au stricat tot treaba. Nu a fost o fază foarte bună. Apropo, am o soră. Aș fi vrut să, ok, apropo, am o soră. Care, apropo, s-ar putea să nu fie Da, sorsa. mă, dar Rory e foarte puternică. Mhm. Poate și sosa e mai puternică decât ea, dar Păi n-a da, putut demigaj. să-și etaleze puterile că au stricat băieții treaba. Bă, nu, a zis că a zis că în situații normale, chiar și cu dragonii, și-ar fi luat bătaie de la Rory, dar a avut noroc că își luase deja damage, că a făcut pectora cu Itami, știi? Și era deja destul de slăbită. O zis chiar ea, știi? Că dacă Rory nu ar fi făcut asta, îi dădea o bătaie de nu știu ce cu ea. Dar tot vreau să mai văd. Asta da. Deci problema e că nu e mai mult. Încercăm să găsim altceva, dar tot asta rămâne problema că nu e mai mult. Păi, asta e faza că mai Dar sunt... nu se pare că au îndesat un pic cam mult în 2 sezoane? S-au întâmplat prea mult în 2 sezoane? Da. Când te uiți, parcă nu. Că asta ziceam că cu Itami, că pe la finalul primului sezon și după aia pe la mijlocul celui de-al doilea, când se apucă să zică tot ce a făcut până atunci, ești la modul, bă, a făcut o leacă. Dar când te uiți, pacing-ul sine, parcă e ok. Adică nu simți niciodată că, ok, cine ești tu? N-apar foarte multe personaje și personajele care apar sunt destul de individuale cât să le recunoști destul de ușor, știi? Nu ai niciodată problema asta foarte tare, dar tu cine ești? Da, dar uite, deja, ok, 2 sezoane și deja în 2 sezoane trebuie să spui că s-a terminat. Că au cam așezat cât de cât apele. Da, s-au așezat un pic capele, ar mai fi mers câteva episoade să rezolve totuși cu Imperiul, dar în mare parte, da, de aici încolo e un fel. Deși și primul sezon, adică și ăla cam poți să zici că s-a terminat pe o notă destul de bună, adică Nu mai țin minte că s-a terminat primul. nu se băteau atât de tare cu Imperiul, adică
Nu era pace între ei, dar nu era o situație la modul văleu ce o să facă, știi? Era un fel de, oh nu, ia veniți voi încoace. Deci Era un fel de, eu de te afaceri. Era constant la modul, bă, trimit 3 ciopre și să muri toți, ce o să-mi faceți? Da, dar mai mult. Da, încă 5 sezoane, mulțumim, acceptăm. Deci, 24 de episoade fiecare. Una peste alta fac lesbii, ce concluzii tragem la asta? Recomandăm sau nu? I-ai dat un 8. Dacă nu recomandam, de fapt, cam facem și putem să facem asta și despre anime care nu ne plac. Dar nu știu dacă animeurile care nu-mi plac, nu le țin minte și... Adică te uiți la un anime, după aia terminăm amândoi, vorbim în săptămâna aia de el. Bă, nu mi-a plăcut asta, nu mi-a plăcut asta, era ok dacă. Știi? Da, asta mai să găsim anime mai scurte, că așa am zis, ziceam și lui Dudu, Este să TV36? ne uităm la ce? De să la cred că uiți acum. Da, ziceam și lui de Dudu să vedem Golden Kamuy. Am început, mi se pare interesantă povestea așa. Bă, la ăsta chiar ar veni ceva discuții, că mă bat și un pic cu anime-ul ăsta. Adică am niște faze că hai mai las-mă în pace. Adică bă, n-ați făcut nimic deja, alte probleme, bă băiatule. Altele, mă. Alta fă. Știi, e o problemă care strică atmosfera și se rezolvă imediat, că băieți oprește. În mare parte în Gate mi s-a părut un pic similar cu 86, pentru că aproape toate problemele pe care poți să zici că le are, eventual sunt probleme prin submisie, prin absență, nu prin prezență, știi? Că putem să zicem că nu a făcut, că nu a apărut asta sau nu a intrat în asta, dar nu putem să zicem că, uite, povestea de aici a fost proastă, știi? Că sunt niște plot hole-uri care nu sunt foarte bine explicate. Și anume faza cu Rory, că când s-au dus în lumea normală cum ar veni și a venit băiatul ăla și încerca să-i fure toporul, pica pe jos că era grea ca dracu, știi? Dar după aia Itami a ridicat securea aia în lumea normală. Și aparent gravitația funcționează o leacă diferit în cele două lumi. N-am înțeles foarte bine care e faza. Cel puțin asta e una dintre explicațiile sau care... nu, sau ca ciocanul lui Thor, dacă ești vrednic poți să ridici. Da, știi, s-ar putea să fie și ceva genul ăsta, dar nu a intrat aproape niciodată în asta, știi? Că aia am impresia că se întâmplă și după ce a fost toată faza aia la orașul ăla, știi? Și atunci au ridicat, au dus încolo, după aia nu a intrat, apropo, vedeți că e grea și cum a ridicat-o? Adică sunt mici de astea pe aici, pe coluri și partea de politică poți să zici pe aici, pe acolo că poate nu-i chiar ok, știi? La modul, bă, nu s-ar fi întâmplat lucrurile chiar așa. Dar dacă nu ești un expert în domeniul canicul sau ceva, nu prea îți dai seama. Da. Că la fel aveam problema asta cu politica din 86. Că pe de-o parte pe aici pe acolo e un pic infantilă. Dar venind din Europa de Est, am văzut mai rău. Da. Am văzut mai rău pe bune. Am văzut ce înseamnă incompetență. Așa că totul e destul de credibil una peste alta. Poți să zici că GDF-ul parcă sunt un pic prea băieții buni. Nu sunt multe lucruri rele, poți doar să-i zici că, bă, nu a fost atât de profund, poate unora nu o să le placă că nu a intrat în teme care interesează pe ei. Dar una peste alta nu e aproape nimic rău de zis despre seria asta. Când vine vorba de editat, sunt niște probleme pe aici pe acolo. Sunt câteva secvențe prea lungi care nu au niciun sens. Toată faza aia că mereu... Mai ai tu o boală cu secvențele prea lungi, bă, băiat. Bă, câteodată au sens, câteodată n-au. Asta e problema. Ce secvență lungă a fost, nu-ți convine acolo. În primul... Că asta am ținut-o minte, pentru că m-am uitat la Digibro atunci. Și el zicea, și cam timp după ce mi-a zis el, l-am crezut. Că așa funcționează cu Digibro. El zice și pe aia, da, sunt prost, bă. Că pe la început e secvența aia cu când trec pentru prima oară prin poartă cu tancurile și zicea că, bă, secvența asta n-are niciun rost, în afară de faptul că vrea să arate tancurile. Dar nu au făcut prea bine. Că shading-ul de la tancuri, bă, tot o culoare, nu dacă ai observat asta. Nu au făcut aproape deloc bine shading-ul la tancurile alea. Că făcut în 3D și a zis, bă, lasă-le așa. O să moară Bibi, am observat Bă, asta. o culoare, nu știu dacă ai observat. Sunt detalii și toate cele, bă, dar zici că sunt făcute din plastic. Problema asta o aveam și în ultimul sezon sau penultimul sezon și ultimul sezon din DxD, băiatule. Că e personajul principal care are o transformare de Kamehameha. Și bă, băiatule, în primele Asta ce era? DxD cu țâțe. Nu, Kamehameha. Kamehameha era din Dragon Ball. Eu am zis Dragonfire. Nu, am zis Fireball. Da. Îți deștept. În ultimele sezoane din DxD, bă, băiatule, armura lui băiatul ăla, zici că e făcută din plastic lipită cu scuipat.
Arată ca toți dracii. În primele sezoane arată foarte bine. Are personalitate, are shading, se văd așa urme pe... Bă, în ultim... Zici că e o figurină de aia care o iei din furet sau ceva. Arată groaznic. Bă, da, ce drept că ar fi mers mai bine desenate tot armamentul Problema ăsta. că majoritatea, și toate mitralierele, tu ai văzut cât de glossy arată așa. Am impresia că ce au făcut a fost să le facă predominant pe toate 3D, să le tragă un filtru ca să nu se observe la fel de tare, ca să treacă un pic peste asta, știi? Că e un pic costisitor să faci atât detaliat toate alea, știi? Dar se simte. Dar nu contează asta atât de tare, că nu era despre asta, adică nu era un military sim. Da. Prin concluzii, Da, așa e. nu? Cum zici? Da. Continuăm. Cum ziceam până acum. Da, nu? Da. E așa. Mai aveți ceva de zis, tu ai dat un 8,45 și îi dau un 8,44. Zi, bă, ce o te lua după mine. Bă, dar nu pe acolo. Eu mă iau pe My Animalist. Mă luam, nu după numere, mă luam după cuvinte. Că la 10 era Masterpiece, la 9 era Very Good, la 8 era Good. Și ăsta, bă, e bun înspre foarte bun. Deci 8,50 pe acolo. Nu i-aș da un 9, nu m-aș duce că e bestial sau ceva și în niciun caz Masterpiece. Mie mi-a plăcut foarte mult, dar are în continuare... Ar fi trebuit să fie mai mult ca să fie bun, știi? N-are defecte, dar trebuia să pluseze, cum ai zis și tu, un pic mai mult backstory, unele situații un pic explicate mai bine. Și ăsta a fost bun, putea să fie perfect, dar... Da, a fost mai bun, vrem, putea să fie mai perfect. vrem și așa. Mai vrem 5 sezoane dacă se poate. Asta e concluzia noastră. Mulțumim, vă mai așteptam. Da, deși aici personajul e foarte bine făcut, Da, catering, acțiune foarte bună, politică personajele, decentă. la fel ca în Overlord, nu la fel. Nu, cred ca că în îți vezi Overlord. capul. Dacă Nu stai contează, așa. bună ziua, când eu mă cheamă Mihai. Personajele la fel ca în Overlord au avut majoritatea destul de multă individualitate, știi? Da. Și aproape niciunul nu s-a simțit de parcă e un din ăla, cum îi zice... Cum ziceam de Gandalf? Arhetip. Arhetip. Niciunul nu s-a simțit ca un arhetip. Chiar dacă teoretic reprezenta un arhetip. Gotloli. Gotloli sau el că era otaku. Da. Da, e otaku, Dar poate. e foarte subtilă faza. Nu intra foarte mult în subiectul ăsta, dar el e un otaku. Nu-ți dai seama. Da, e un detaliu care contează, dar trebuie să fie atent. Trebuie să fii atent la el. Dacă nu-ți dai seama acum, dacă le-ai vedea a doua oară, sunt mari șanse să-ți dai seama că e otaku, doar numai a doua oară dacă îl vezi. Dacă... A doua oară observa alte lucruri. A doua oară că le-ai zis noi să fii atenți acum, știi? Da. Dacă l-ați văzut până acum, să vă mai uitați odată, vedeți că e un otaku băiatul. Da. Nu faci și noi auto, mă, ca la profesioniști ceva. Luăm pula mea.